I'm starting recording. And so yeah, let's start with the rules. The rules are quite simple. So we switch off our microphones if we are not presenters, if we are not the speakers. We turn on our cameras if it's possible. We have 10 minutes to present our project and 5 minutes to ask and answer the questions. After that, we have 2-3 minutes pause, just to let our judges some time to discuss how they feel about the project. And then after that, our judges have 2-3 minutes to give some feedback about the project. Do you have any questions about the rules? Aveți întrebări în legătură cu regulile? Nu, la mine e problema că am încercat să-mi schimb numele și mie mi pare că e schimbat, dar aici mi apare tot numele Adina Maria. Adina tried to change her name, but it doesn't work. Still the same name is being displayed. What is the name of what is the number of your team? Can you tell us? Mouse. Mouse. Okay. I tried to. Okay, I did it. No problem. Thank you. All right. So let's move. So the order of today's presentation. The first team is Mouse. Then after Mouse, the Mighty Saviors of the City is presenting their project. After them, Small Environmentalists. And the closing team is Trash Busters. And let me introduce our judges. So maybe you can also, introduce yourself. Jonas, can you, just welcome our judge, Cristina, to introduce herself. O să zic în română, da? Da. O să traduc Ionuț, nu știu. O să zic eu în română, o să mă prezint? Dacă vreți, traduc eu. Așa, ce e scris acolo, traduci tu. Bine, mersi, mulțumesc. Okay, I will translate the description that Cristina has made for everyone. My name is Nedelcu Cristina, and I'm a teacher of psychopedagogy, special at the school Elena Doamna from Focșani. I love the job that I have because the children with special needs are a challenge for me. I love to travel on the mountains, on the seaside, together with my family members. And as a recent hobby, I like to ski. Și mă bucur că sunt aici cu voi. I'm really glad that today I can be here with us. Thank you. Mulțumesc, Cristina. And the second judge is me. Hello, everyone. Yeah, I think you can just introduce yourself in English also. Yeah, hello, everyone. I am Min, and I am the former ex-volunteer of Voluntariat pentru Viața, and today I'm very happy to come back to be the judge and really excited to see all of the projects that you have been planning so far. So yeah. Thank you, Min. So yeah, today we have 2 judges, and I think we can start. So the first team is presenting is Mouse. So now I will stop my screen sharing, and you can take your lead and start your presentation. So welcome, Mouse. Puteți începe. Mă numesc Mutica Adina, învăț la Colegiul Economic Mihail Cogălnicianu din Focșani. Am ales această grupă purtând numele de Mouse pentru a-i memora și pentru a-i susține pe cei care s-au luptat pentru noi și care
au fost luptătorii noștri. Aceștia tăinuiesc în mausolee. În Vrancea sunt 4 mausolee. Este un loc numeros cu mausolee. Toți membrii echipei am contribuit pentru acest proiect, pentru că ne-am dorit să iasă unul reușit și să fim mulțumiți de munca noastră. Am depus fiecare câte un efortul necesar pentru a ieși acest rezultat. În Vrancea vin mulți turiști pentru a vizita mausoleele și pentru a vedea osemintele celor care s-au luptat pentru noi. Sunt locuri memorabile. În Soveja, mausoleul din Soveja la mausoleul din Soveja sunt tancuri unde persoanele își fac poze. Sunt locuri frumoase pentru societatea noastră și locuri cu care ne putem mândri și putem fi recunoscători celor care au depus eforturi și au ajuns acolo. În proiect suntem 4 persoane. Prima persoană sunt eu, care am avut curajul să prezint proiectul și care am decis să vă destăinui totul legat de el și legat de ceea ce ne mândrim noi și ceea ce ni se pare nouă interesant la noi în Vrancea. Colegii mei au venit cu ideea de a pune numele Maus, pentru că Maus înseamnă un tank din primul război mondial, din al doilea război mondial. Ce pot să mai zic? Am creat în siglă am adăugat un tank. Acesta prezentându-ne ceea ce înseamnă și v-am explicat că această siglă reprezintă tank și ne-am decis cu toții să punem acea siglă pentru că reprezintă cu adevărat echipa. Obiectivul nostru a fost pentru a proiecta pe o hartă interactivă mausoleele și pentru a adăuga textul ales și totalitatea informațiilor legate de acele mausolee. Motoul a fost adăugat în onoarea eroilor noștri și pentru patria noastră. Wow. Pot spune că am primit ajutor și de la voluntarii de viață. Am fost și ajutați și susținuți, în adevăratul sens al cuvântului. Am folosit harta. Acolo am adăugat atât poze cât și textul. Pentru siglă am folosit o aplicație online unde am realizat totul în modul în care am considerat că este bine și care este atractiv. Ok. Scopul nostru țintă este să vă informăm despre profilul nostru, turism și alimentație. Ne
denotă faptul că vrem să vă informăm legat de mausoleele noastre și despre istoria noastră. Așa. Noi considerăm că proiectul nostru este structurat într-un mod corespunzător și că prezintă lucruri interesante adăugate în el. Au fost adăugate și lucruri legate din cărți istorice, nu este orientare de pe internet sau chestii de genul. Am încercat să fie totul cât mai natural și cât mai original din punct de vedere structural al acestuia. Punctul forte care cred că a fost al acestei echipe este că am colaborat cu toții și că nu a fost și că nu a fost munca de unul singur, a fost muncă în echipă și asta cred că este un plus în acest proiect. Nu te supăra, dorești permisiune de la Mașa pentru a putea partaja ecranul și să ne arăți? Momentan nu pot face asta pentru că sunt de pe telefon. Okay. At the present moment she can because she's connected through the phone. Doar să așteptați câteva minute să mă conectez pe laptop, dar o să dureze. Just later on the laptop. It's okay. Yeah, e în regulă, poți continua. După mine, cred că ar merita și ar fi ceva făcut corect dacă ați vizita și dacă ați trece să vizitați mausoleele, pentru că sunt obiective turistice memorabile și plăcute din punctul ăsta de vedere. Acestea merită promovate. Okay. Cu ajutorul implicării în acest proiect am ajuns să avem cunoștințe noi. Să utilizăm și aplicații noi, să știm să arătăm pe hartă și să punctăm în locul corespunzător, să adăugăm text, imagini. Să dezvoltăm un vocabular corespunzător și adecvat. Specific domeniului din care facem parte, turism și alimentație. Consider că am fost susținuți până în ultimul moment în care a trebuit să predăm și să prezentăm proiectul de către profesoara noastră, Community Heroes. Ședințele pe Zoom. Așa. Din punct de vedere structural, pot să zic că mausoleul de la Mărășești este unul dintre cele mai mari și cel mai frumos punct de atracție. Apoi urmează mausoleul de la Mărășești, apoi mausoleul de la Soveja, în cele din urmă și cel de la Focșani. Așa.
Fericita, Adina. Da, Fericita. mulțumesc. Masha, is it our turn to ask question or she can continue on? All right, so I think if it's, so you have finished your presentation, right? Maria? Da. Mhm. Yes. Okay, so now it's time for judges and for other participants to ask the questions, if you have any. And Jonas, here is like the most difficult part for you, so we would like to ask you to translate it both way, like from Romanian to English, and if it's necessary, from English to Romanian, okay? Okay. Thank you. Poți să eu primul? Sure, sure. Let me see. What is her name by the Adina? Okay. Adina, can you tell me what is the result of your project and what makes you most satisfied with your projects? Care a fost rezultatul proiectului și cel mai satisfăcător lucru care s-a întâmplat pe parcursul lui? Cel mai satisfăcător lucru care s-a întâmplat pe parcursul proiectului a fost lucrul în echipă, lucrurile care nu ne ieșeau și care nu eram mulțumiți de ele, am încercat să luptăm și să le facem corecte și în așa fel încât să fie totul pe placul tuturor. Cunoștințele noi ar fi un alt lucru bun și un alt plus. The results for Adina are the teamwork that she was able to have with her teammates and the knowledge that she gets while doing this project. All right, thank you. I guess, yeah, she developed teamwork abilities. Some other questions? Alte întrebări? Da, aș vrea eu să le felicit pe fete, că am înțeles că sunteți 4 fete, nu? Am înțeles bine? Eu, întâmplător, sunt pasionată de cele 2 războaie mondiale și mă bucur din tot sufletul că ați ales această temă. Iar întrebarea mea, de fapt, nu știu, ați reușit să cunoașteți amănunte importante sau nu pentru noi, pe care ați putea să le spuneți mai departe, nu știu, viitorilor turiști despre cele 4 mausolee din județul Vrancea? Informații noi, în plus legate de acest proiect, nu pot să vă adaug, dar pot să vă spun că eu sunt din Soveja, locul meu natal, unde am un mausoleu acolo și, sincer, mi se pare extrem de plăcut acolo. Sunt craniile persoanelor care s-au luptat pentru noi și în afară, sunt scrise numele acestora și majoritatea, adică per total, sunt din Soveja. Și acesta mi se pare un lucru interesant și, nu știu, mi se pare foarte normal și foarte corect că au făcut mausoleu în memoria acestor luptători. Super, felicitări încă o dată. Mulțumesc mult! Should I translate the conversation between them? Like, to maybe sum it up? in short form, just like. Yeah. Summary. The teacher asked her what are the things that she learned that she can pass on to the people who are curious about the history of the mausoleums. And for example, she's from Soveja. It's one of the villages that has one mausoleum. And the most interesting thing that she said that exists there are some real skulls that are being kept there in the coffins. And there are the names displayed of every soldier that has fought during the war there. And it's kind of unique, I think, all over the country. There's no mausoleum like that. Thank you.
So the questions from other teams, how do you feel, guys? Do you have any questions? Dacă ceilalți din celelalte echipe au întrebări. Bună, sunt Denisa de la echipa Curierii Educației și în primul rând aș vrea să vă felicit pentru tot ceea ce ați realizat. Mi se pare că proiectul vostru a fost foarte interesant deoarece ați reușit să promovați monumentele, mausoleele prin această hartă interactivă. Întrebarea mea este, care a fost cel mai greu moment cu care v-ați confruntat? Bună, mulțumim frumos! Cel mai greu moment cu care ne-am confruntat este să alegem sigla, pentru că, sincer, voiam să alegem ceva care să fie, nu știu, să reprezinte mausoleul, dar să nu fie un mausoleu, adică să fie ceva diferit care să reprezinte și să dea de înțeles că vorbim de mausolee. Am stat, ne-am gândit, a durat o perioadă până când am decis. Inițial am făcut un mausoleu și am zis că nu este bine să alegem această siglă. Apoi ne-am gândit, ne-am documentat, a trebuit să ne mai informăm pentru că trebuiau mai multe informații pentru realizarea corectă a siglei și am ales și am aflat că Maus reprezintă un tank și am decis să facem un tank și să-i punem numele acestuia. Și, după părerea mea, e ceva... Ne-am gândit puțin și se vede. E original. She asked what was the most difficult part during the project. And the most difficult part for her during the project was finding a sign that can define the project. She didn't want to choose something as obvious as a mausoleum as a sign, so they settled on a tank. Maus, it's the name of a tank which was used during the First World War. It's the name of the project and what it means, the sign that they have. All right. Very actually, creative. I thought it was my question, but I searched on Google and I found out that information. And yeah, thank you. Can you help me to say thank you to her because she gave me the curiosity to find out the new knowledge. Mie vreau să-ți mulțumească pentru că cu numele pe care l-ai ales, l-ai făcut curios să caute pe internet ce înseamnă Maus și așa a aflat despre tankul ăsta. Mă bucur că l-am surprins și că i-am oferit ocazia să se informeze legat de acest lucru, pentru că chiar este interesant. Mult succes în informare! She's glad. All right. Any other questions? Alte întrebări dacă mai are cineva. All right. So, dear judges, do you need 2-3 minutes to discuss? Da. Okay. Da. Can you put me and Christina and Yunus together? Yeah. Yeah. Svetlana, can you do it? Like to make just or just assign me as a host? Svetlana? Yeah, doing. I'm assigning you as a host. Okay. Okay, so okay, now you can just join your separate room. Yeah. Goodbye, guys. And for the rest of us, you have the opportunity just to have like a glass of water or something. And for the most curious ones, I will open the screen again. And you have an opportunity opening the link on Menti that I sent you before. Ask questions, so just like give some feedback on the presentation that you've heard. So this one is anonymous, so you can also, if you don't feel comfortable to say it like out loud, you can also write it. And I will send you the link again, just in case.
Or if you want to say something out loud, you can also do it. If you want to give some feedback to our first team. And I wanted just to congratulate Maus and especially Adina for being the first group presented our competition today. I see that it was very stressful for you because it's every time when you do something the first time, it's difficult. So let's all just send the reactions to Maus for being brave enough to start this meeting and to start our conference. Thank you so much. Mulțumesc și eu. Okay, so we have the first feedback. It was very interesting. I like it very much. Thank you, Maus, for your work. Something in Romanian that I cannot read. But I hope you can do it. And also let me remind you that all the portfolios you can also check on our link to Google Drive. Let me just copy it. So here it is. You can also open it from the chat. So if you want to see, because I remember that Maus, for example, they have amazing portfolio with all the links to the map, to everything. So if you want to see what happened in the end with this project, you can open it. And our judges are back. So I welcome them to give us the feedback about the first project. I mean, you can start. I think, Yeah, actually, for me as a foreigner, it was very interesting. And for me, the most important thing, actually, I and Christina put almost on the criteria with the high mark, with a high point. And as a foreigner, I really like your project because it's the most important is that it makes me more curious about the history of the mouse mausoleum. Mausoleum. Yeah, Mausoleum. Okay. Mausoleum, yeah. The only things I didn't put the high mark is the teamwork, because I know you have 4 people. The team has 4 people, but I see only 1 person today. And I feel like you are kind of alone today. So this is the only things I didn't put with the high mark. Other thing, it was very good for me. Ok. Mina a spus că i-a plăcut foarte mult ceea ce ați făcut, mai ales prin prisma faptului că l-ați făcut mai curios de istoria țării, iar pentru el, ca străin, contează mult asta. Rest a fost satisfăcut de tot, mai puțin de teamwork-ul vostru, de abilitatea voastră de lucru în echipă, pentru că doar o fată a fost prezentă din cele 4. Suntem în echipă, sunt eu singura fată din echipă și am 3 băieți și sunt prezenți. Okay, the other 3 guys there are actually 3 guys. 2 guys and 2 girls. Okay. Și îi mulțumesc mult că am făcut. Și ele aici? Ele sunt aici? Yeah, she said that they are in the meeting. Da, okay. sunt 2 băieți. Okay. Sunt mai timizi băieții români. Poți să-i traduc în mine. The Romanian guys are shy. Yeah, because I think for example, when you are together and let's say sometimes I see Adina a bit
forget something. For example, if someone, let's say a teammate, can complete her presentation, it would make, let's say, like it will make like really a team, like everyone support each other in the presentation. Ar fi contat dacă și ceilalți membri ar echipei te-ar fi ajutat în timp ce prezentai. Am decis de comun acord ca eu să prezint, pentru că nu era ok să ne băgăm unul peste celălalt atâta timp cât am vorbit cu toții și am zis ce trebuie să prezentăm în mare legat de proiect. Și știți vorba aia, She said that it was a common decision that they've made in order just for her to present everything. So yeah, this was their decision. Același lucru îl susțin și eu, îi felicit pentru ceea ce au realizat, dar, într-adevăr, chiar dacă au lucrat și au decis așa, cred că ar fi fost mai bine să-și măcar o intervenție și din partea celorlalți din echipă ar fi fost super. Yeah, pretty much the same thing, but she also wanted to see the other members participating as well. All right. Thank you to your judges for your feedback. And I think we need to move on because it's already like quite a lot of time spent, and I don't want our participants to get too tired before the end of the meeting. So, all right. So let me share the screen again. Yeah, we had some feedback from other participants. Really nice idea to learn more about the mausoleums. Thank you so much for your feedback. And now we welcome the next team, the Mighty Saviors of the City. So guys, welcome. And I stopped sharing my screen so you can share yours. And we welcome you and we wish you good luck. Puteți să partajați ecranul. Da. Deci, vedeți ecranul? Yes. Da. If we see the screen, yeah. Numele echipei noastre este The Mighty Sabers în proiectul Erasmus. Stați să văd următorul slide. Scopul. Am ales subiectul protecția mediului. În comunitatea noastră am dorit să fie curat, un aer nepoluat și persoane cărora le pasă de planetă. Dorim să schimbăm deoarece vrem un mediu mai curat. Începutul. Am întemeiat echipa din 12 copii din clasa a 5-a din școala gimnazială Mihail Armencea pe data de 19 aprilie 2021. Iar pe data de 17 mai am creat o pagină de Instagram pe care să ne urmărim progresul. Aici am pus o poză cu pagina noastră de Instagram. Activitățile. Am hotărât să ne strângem într-o zi să adunăm gunoaiele din orașul nostru, care este Adjud, și am mers prin tot orașul și am adunat deșeuri. Aici este o poză înainte de a porni să strângem gunoaiele cu toți copiii din echipă echipați. Aici am pus câteva poze din gunoaiele pe care le-am strâns cu activități, toți sacii, o parte din ei. Am umplut singuri un coș de reciclare. Aici sunt poze cum strângeam gunoaie de pe stradă. Alte activități. Am făcut și niște postere ca să îndemne persoane să ajute și să recicleze și le-am lipit prin toată școala noastră și prin grădiniță. Aici sunt și la intrare și peste tot. Și atât. Ok, that was it. Cam acesta a fost proiectul. That was very fast presentation. Thank you guys. So, do we have the questions? Întrebări? No. Pot să? Da. Yeah. So actually, I just want to clarify something. So your project involved 12 children, right? Or do I understand correctly?
Only three of you? Vrea să știe dacă într-adevăr au fost 12, pentru că doar 3 sunt prezenți aici. Da, într-adevăr au fost 12, doar că nu au putut să se conecteze acum pe Zoom pentru că au avut niște treburi. Not all of them were able to connect, but they were for real 12. Okay. And what through this project, what is the message that you want to transfer to people in Marrakesh and also in Vrancea? I mean, what is your message? Ce ați dorit să transmiteți prin activitatea voastră? Că toată lumea ar trebui să recicleze ca să salvăm planeta. Everyone should recycle in order to save the planet. Okay. All right. And what are the most useful skills that you learned through these projects? Care sunt cele mai importante abilități pe care ați reușit să le dezvoltați pe parcursul proiectului? Păi cele mai importante abilități au fost... Sau ce ați învățat voi? Păi am învățat cum să ne organizăm, pentru că a fost destul de greu să ne organizăm, mai ales fiind doar noi copii în vârstă de 11-12 ani. Și am învățat cum să ne descurcăm. They've learned how to organize themselves because it was pretty hard since all of them are in the 5th grade and they are just the average of the age is just between 11 and 12 years old. O să întreb și care a fost motivația? De ce ați ales această temă? Ce v-a determinat? Pentru că am vrut să salvăm planeta și să-i facem și pe ceilalți să facă la fel ca noi. Credeți că ați reușit să-i convingeți și pe ceilalți? Eu zic că da, cel puțin pe cei din școala noastră, pentru că i-am încurajat până în postere prin toată școala. Și veți continua? Da. Ok. Eu nu-ți pot să traduci puțin, măcar așa. Yeah, what was the purpose of their project? To spread the fact that recycling is very important and it can save the planet. They've made flyers and posters all over their school, and everyone was aware of their activity, and they will keep doing it even after the project. Great. It's great. Da. Other questions? Yes, I have. What was one challenging moment in your project and what was one of your best moments? Care a fost un moment mai provocator în proiectul vostru și care a fost cea mai mare realizare a voastră? Mai provocator a fost cel mai spun că să ne organizăm, pentru că a fost destul de greu. Și care era a doua întrebare? Adică care este cea mai mare realizare a voastră? Pentru că am reușit să facem orașul nostru cât mai curat. Again, the toughest moment for them was to organize themselves, and their greatest achievement was that they've made people aware of the importance of recycling. Thank you. Thank you. Small environmentalist, you have a question? Da. Dacă ai putea să schimbi ceva la proiectul tău, ai schimba ceva? Dacă da, ce? Nu cred că aș schimba ceva la proiectul meu și al echipei mele. Bineînțeles că nu am lucrat singură. If there's anything that she would like to change regarding the project, but no. Okay. Any other questions?
Aș dori și eu să întreb cum a reacționat comunitatea, lumea din jurul vostru la inițiativa voastră? What was the reaction of the community when you were doing what you're doing? În primul rând, ei când ne-au văzut pe stradă cu toți sacii și adunând gunoaie, s-au uitat foarte ciudat la noi, dar după au realizat că și ei ar trebui să facă același lucru. Everyone was looking at them very weird, and soon after, everyone realized that they should do the same thing in order to have a clean city and community. Wow, bravo. Mulțumim. Any other questions? All right. So again, we put our judges into breakout. Yeah. Scuzați-mă, vreau să adresez o întrebare. Cum au decurs la această acțiune? Cum le-a venit ideea? How did the idea came? Păi, în primul rând ne-am gândit la ce este mai bine pentru orașul nostru și pentru planeta noastră și ne-am hotărât din toate temele pe care le-am avut de ales din lista pe care ne-am trimis-o să alegem ce ne-a plăcut nouă cel mai mult și ce ne-am gândit că e cel mai bine să facem. It was the thing that they liked the most from the list of the activities. All right. Thank you. Any other questions? 3, 2, 1. Okay. So we put our judges into the breakout room. And for the rest of us, we open the page with questions and comments. Oops. Yeah. So if you have any questions, any feedback that you want to share, that's the moment. Okay, our judges are back. And the first feedback is here. Așa cum am spus și în cameră, sunt mici, dar foarte hotărâți în ceea ce vor să facă și suntem mândri de ei. Că au ales și această temă, că au făcut și este un pas mic către un lucru mare. Felicitări! Bravo! Ne-a plăcut foarte mult ideea lor și ceea ce au făcut ei. Min, dacă vrei și tu să zici ceva. You are on mute. Yeah, in general, I totally agree with Christina. It's not only about, it doesn't matter that you are small or not small, but what you did is really have a big impact on the community. Like I'm really impressive of what you say. Like people at first look at you very in a weird
way, but after that they know it is the thing that they should do. Yeah, and you can see even your children copy, but you can make the good impact for the community. And also, when I was at your age, I could not make such a very good structure of presentation. So you were better than me when I was at your age. Mie îmi spune că v-ați descurcat mai bine decât s-ar fi descurcat el la vârsta voastră atunci când vine vorba de o prezentare, de o expunere a proiectului. Felicitări! Mulțumim! Și ca o glumiță, ar fi fost perfect dacă aveați și camera deschisă. If your camera would have been open, it would have been really great. Yeah. This is the only minus. This is the only minus. All right. Thank you so much. Thank you, the Mighty Saviors. I hope that you really saved at least a small town, but I hope that the impact really exists, and I'm pretty sure it is. So thank you so much. And congratulations with a good presentation. Thank you. All right. So, and now we are moving on, and we arrive to our third team. It's small environmentalists. So yeah, this is the team, maybe one of the smallest, youngest participants in our project. So please. How old are they? Between 9 and 10. Oh. I have 10, Maya has 10, and Rocio has 9. Right. Poate să-mi dea permisiunea să dau screen? Yeah, you can do it. All right. Vedeți? Da. Does everyone sees? Da. Okay. Bun, deci, noi ne numim small environmentalist, adică mici ecologiști. Așa. Și mă blochez, doamne. Așa, și am participat Alexia, Maia, eu, Rocio, Ana, încă o Ana, și Daria. 6 persoane. Așa. În prima întâlnire am discutat ce să facem, cum să procedăm pentru a reuși să schimbăm orașul mai bine. Așa. Noi, ca temere, am avut frica de a vorbi engleză, să nu greșim, să nu le supărăm pe voluntari, pentru că s-a mai întâmplat să le supărăm, câteodată am fost mai obraznici. Și am avut așteptări să facem activități cu colegii, normal, să ajutăm animalele, să convingem oamenii să fie mai buni. Așa, la prima întâlnire ne-am cunoscut și am planificat tot parcursul nostru în proiect. După primele discuții, abia așteptăm să ne reîntâlnim. Ok. Apoi am început să lucrăm. Prima noastră întâlnire să lucrăm a fost vizita la Children's Club. Am confecționat din tricouri nefolosite, sacoșe ecologice. Am avut nevoie doar de foarfețe și de tricouri. Nimic greu. Așa. Apoi, ce am simțit?
Am simțit că putem contribui la salvarea planetei, astfel ne-am bucurat. Strângerea de fonduri pentru animale. Păi, într-o duminică am fost în piață și am vândut acele sacoșe ecologice. Unii oameni au reacționat foarte bine și le-a plăcut că ne gândim la așa ceva de la anii ăștia, dar unii oameni au râs de noi și nu le-a plăcut. Păreri. Ne-am întâlnit în piață și am vândut sacoșele pe care le-am făcut din activitatea anterioară. Am împărțit sacoșele în funcție de mărimea lor și am hotărât ca cele mici să costă 1 leu, iar cele mai mari 2 lei. Am strigat, sacoșele la 1 leu, 2 lei. Pentru a ne remarca oamenii și am vândut toate sacoșele la final. Am strâns 85 de lei. Acești bani am donat unui adăpost pentru câini. Am și intrat pe Zoom cu acea doamnă. Colectarea gunoiului. Am fost în zona școlii în care învățăm într-unul dintre parcuri și în stația de autobuz. Am strâns deșeurile din iarbă, de pe străzi și de pe bănci. Salvarea cățelușilor. Acolo am găsit niște cățeluși și ne-am gândit să le dăm mâncare și apă. Păreri. Ne-am întâlnit în zona gării și am observat că sunt 5 pui de cățeluși, plămânzi și însetați. Am hotărât să le punem apă și să-i hrănim. Le-am oferit iubire și, de atunci, am trecut în fiecare zi pe la ei să le dăm mâncare. Concluzii. Suntem mulțumiți deoarece am depus efort și ne-a ieșit ceva bun. Am învățat să fim mai curate și mai bune cu animalele. Am învățat să ne organizăm timpul în funcție și de celelalte. Am fost dinamici. Este o expresie minunată. Da, și aici este o poză pe care am făcut-o când am strâns gunoaiele din oraș cu toate numele noastre. Acesta a fost proiectul nostru. Sperăm că v-a plăcut. I'll finish. Thank you, girls. Thank you for your presentation. So I think now we're waiting for your questions for the small environmentalists. Yeah. Poți să primul, Cristina? Da, sigur. Da. Okay, girls, I saw the very good bonding between you and the volunteers. So yeah, so through this project, which values from the volunteers that you find very significant for you guys and for your future? And the second question is that I knew your project was almost outside in the time of pandemic, and how did you overcome that obstacle? Ne puteți traduce? Da. Ce ați au văzut că a fost foarte active în activitatea voastră cu voluntarii și ce ați învățat de la ei și ce v-ar putea ajuta pe viitor de la ceea ce ați învățat și majoritatea activităților voastre au fost afară în contextul pandemiei și cum ați reușit totuși să depășiți lucrul acesta? Păi, la prima întrebare, da, răspund la a doua, că nu m-am amintit pe prima. Păi, am purtat, atunci când am strâns gunoi, am purtat mănuși, asta e bine și pentru pandemie, dar și pentru gunoi, asta e. Și am purtat masca când stăteam, de exemplu, în piață, am intrat cu mască și, da. They were wearing masks and gloves all the time. Și la prima întrebare am învățat că orice problemă are o soluție. They learned that every problem has a solution. Și value din voluntari?
Karen? Which values? The first question they didn't answer. Yeah, it was that. Am uitat. The first question, yeah. It was what I told you. That every problem has a solution. That's what they learned from you. Așa, ok. Yeah. Mulțumesc, fetele. Păi, voluntarele ne-au învățat să ne organizăm, să facem lucruri pe care probabil nu ne-am gândit că le putem face vreodată. Să păstrăm mediul curat și în echipă. They've learned. Should I translate or you understood? Yeah, you can translate for volunteers also. I'm happy. Okay. They learn from the volunteers how to recycle, how to collect garbage, the importance of this, why is it important, how to organize themselves, and how to do a good teamwork together. Foarte bine, foarte bine. Mulțumim, thank you. Am și o întrebare, drăguțele. Dacă veți face un alt proiect, tot pe protecția mediului, credeți că o să aveți nevoie de mai mulți colegi în echipa ta? Da, cu atât mai mulți, cu atât mai bine. Super. Adică veți încerca să convingeți cât mai mulți să se alăture, să facă ceea ce ați făcut voi foarte, foarte bine. Vă felicit din tot sufletul. Mulțumim. If in the future they will keep doing this kind of activities, and if they will try to involve more of the colleagues with them, yeah, they will try to. Any other questions for the small environmentalists? You've chosen quite a name. Felicitări în primul rând. Mă bucur că nu v-ați bazat doar pe un lucru și ați făcut și sacoșe din tricouri, ați dat mâncare cățeilor. Aș dori să vă întreb cum v-ați înțeles voi în echipă? V-ați certat? V-ați înțeles de minune? Ba da, ne-am cam certat, dar toate problemele au o rezolvare, să zicem așa. Ne-am ajutat, am discutat și totul la final a fost bine. Yeah, the two most impressive things were that activity with the bags, where you made bags and you sell them into the open market. Yeah, that was interesting indeed. And when you were feeding the puppies, and if they encountered any conflicts in their team, and yes, they said that but they were able to solve them. That's true. I was a witness. Really? Okay. Any other questions? No? Okay. So 2 minutes for our judges. Okay. Galaxy A51 has a question. You're welcome. No. She's my mom. Okay. So maybe your mom wants to ask a question. I think, No? I don't know. Trebuie să-și închidă microfonul. Okay. Mama mea. Da. My mom, I think she have any question, I think. Okay. Okay, we have a question in the chat. So were they your ideas and your plans, or you've got any help regarding it? Păi au fost ideile noastre. Voluntarele au făcut tot ce am spus noi. Asta și când am completat
și când am completat portofoliul și la tot. Noi am decis și voluntarii au făcut fix cum am spus noi. Voluntarele au putut să ne ajute foarte puțin, pentru că nu putem să știm totul. Dar I believe you. și probabil le-au și îmbunătățit. Da. Yeah, it was their idea, and the volunteers helped them all the time, pretty much all the time. All right, great. I go to ask my mom if she have questions. Okay. Sorry. Yeah, she typed on the chat. Oh, Yeah, it was for her. Yeah. And another question from Galaxy A51. Yeah. What was the most important meeting and why? Care a fost o interesantă întâlnire. Care am început. Păi în ziua în care am fost la Children's Club, eu cred că tu n-ai fost. Deci, eu cred. Și tu? Da. Credem că atunci când am strâns gunoaiele, pentru că am mers mult prin tot orașul și da. Și ne-am mai plimbat și mergând până la magazin să cumpărăm mâncare pentru cățeluși. A fost aia, cred că a fost. Și când am pus afișele, am pus niște afișe, da, prin oraș. Ne-am chinuit să găsim locuri, da. Și când ne-am întors erau rupte și a trebuit să punem altele. Pentru că, din păcate, oamenii nu apreciază. Unii. Okay, there were some quite tiresome tasks that they had when they went to the children's club. Then when they collected the trash from what I understood pretty much all over the city, they had to walk quite a lot. And when they were sticking some posters, but when they were coming back, they found them teared apart. People were destroying them, showing that they don't appreciate. Yeah, that's sad. Yeah, and they had to put them back again. All right, so we put our judges in the breakout room, right? Okay, I open it. And for the rest of us, I suggest to give some feedback and some questions, ideas for the small environmentalists now. So here is the page. You can leave your feedback. You can share your ideas about this team. You're more than welcome to do it. So we have quite a lot of positive feedback here. I see in the chat and also in on our screen.
All right, so, and our judges are back, so we're waiting for your feedback. Drăguțe, drăguțe fetițe, felicitări din tot sufletul, deși mici, ați fost extraordinare, mă bucur pentru ceea ce ați făcut voi, chiar și acele sacoșele, chiar aveam pregătită întrebarea ce ați făcut cu bănuții, dar ați răspuns tot voi, felicitări, bravo! Mulțumim tot așa, să faceți și alte proiecte și să implicați mai mulți colegi, este minunat, bravo! Mulțumim! Yeah, big congrats for everything that you have been done, and keep doing the good work. Thank you. Min, do you want to? Yeah, actually, I had also the same idea with Christina. Yeah, and also one more thing that I really want to say is that this is a team that really show me the teamwork spirit that creates. Yeah, Jonas, can you translate it into Romanian? Yeah, felicitări și din partea lui Min, sunteți o echipă care chiar a reușit să arate tuturor spiritul vostru de lucru în echipă. Felicitări. Mulțumim! Thank you! Thank you! All right, thank you so much. I think we have Min frozen. Min, can you hear us? Oh, that's sad. All right, so I think we can slightly start with the our last team for today. It's also the team that can impress you with the age of participants, Trash Busters. So they're also quite young, but they're also quite successful. So we welcome you guys, and we can't wait to hear from you and about your project. We can't hear you. Nu funcționează microfonul, nu te putem auzi. Their audio doesn't work, the microphone doesn't work. Maybe you can connect from another device, like from your phone, and share the screen from your laptop. You can do like this. Tot nu te putem auzi, să încerci să te conectezi de pe telefon ca să vorbești și să partajezi ecranul de pe laptop. I really can't hear them. Can you? No. No. But we also lost Ming, so we have like Oh no. connection problem pose. Okay. I'm connecting on my phone now. She said. Can you hear me now? Yes, we can hear you. I think there's like a slight sound, but It's that effect that's being that effect that's being produced when two mics are too close to each other, I think. Ah, okay. Yeah, that's true. Good point. Microphonia, I think.
Microfonii trebuie să închid Oh, yeah, it's probably, interacting with each other, right? The devices. Maybe, put them further. With out the laptop. Okay, I think we can hear you now. Yeah, the problem has been My solved. name is, numele meu este Maria, am 10 ani și sunt elevă în clasa a 4-a. Numele proiectului nostru este Trash Bust. Din această echipă fac parte 5 colegi și prieteni de-ai noștri, precum Cosmina, Maria, Daria și Rareș și Tudor. Noi împreună am ales subiectul protecția mediului. Scopul proiectului a fost curățarea și protejarea mediului, deoarece este mult mai bine ca locul unde trăiești să fie mai curat și mai îngrijit. Și în plus este foarte important pentru noi, oameni, dar și pentru animale și plante. Eu împreună cu echipa mea am desfășurat activitățile următoare. Am făcut postere și afișe pentru a atenționa oamenii cu privire la importanța protejării mediului. Aceasta a fost promovarea proiectului nostru. Am adunat gunoaiele din parcuri și de pe străzile orașului nostru și am dat apă și mâncare cățeilor abandonați. Am urmat mai mulți pași pentru a aduce la bun sfârșit proiectul nostru. Primul pas a fost găsirea participanților, al doilea a fost crearea grupului și a echipei, apoi am ales numele echipei noastre și după aceea au urmat întâlnirile cu voluntari. În acești 5 pași am făcut un proiect destul de decent, zic eu, pentru vârsta noastră. Noi, ca echipă, chiar ne-am înțeles foarte bine, am lucrat împreună și separat, dar am încercat să ne ajutăm cât de mult am putut. Eu sunt mulțumită de rezultatul muncii mele, deoarece am reușit să îmi ating obiectivul, adică acela de a ajuta mediul înconjurător să fie mai frumos și mai curat, dar și de a socializa mai mult cu oameni. Am învățat foarte multe lucruri despre mediul înconjurător și despre cum îl putem proteja. Am învățat și despre consecințele negative ale unor acțiuni făcute de oameni. Noi nu am întâmpinat nicio problemă de-a lungul proiectului. Oamenii care ne-au văzut au fost plăcut surprinși și ne-au felicitat pentru faptele făcute. Data viitoare vom încerca să ne organizăm mai bine și să facem totul un pic mai repede. Atât a fost. Did you want to share like the presentation or something? Because but now I'm on the phone because my laptop doesn't work. If you want, I can still share it. Like, is it like the pictures from the portfolio? I think. Oh, okay. Should I do it? Like, do you want to show the others like some photos? Yeah. Or okay, then I can share the screen. I think you can just tell a little bit about the pictures, because I think you already said lots of stuff, but like just the pictures, you can go through it if you want. Dacă ai putea să descrii un pic imaginile prezentate aici. Aici a fost o activitate de-a noastră în care am făcut postere și aici sunt niște poze cu postele făcute de noi, fiecare cu a lui. În stânga este o poză mai amuzantă, iar în dreapta una mai ok. Exact. Mai mult. Aici suntem noi făcând aceste postere. Iar aici suntem noi când adunam gunoaiele și cu niște căței în brațe. Iar aici este un poster pe care noi l-am făcut și l-am lipit la prof. Iar apoi este o poză cu o voluntară cu un cățel în brațe. Aici mai sunt niște postere pe care noi le-am făcut și le-am lipit. Aici este într-un parc de-al nostru, iar acolo este totul într-un parc
pe coșul de gunoi. Mai mult. Din nou, postere făcute de noi. Thank you. All right, thank you so much for your presentation. So now it's time for questions and answers. I have quite a hard question for you, Mariuka, and your team also, because we have like other project also on environments. So what is different things of your projects in comparison to other projects? Care sunt diferențele între proiectul vostru și celălalt proiect care este asemănător, tot legat de mediul înconjurător și de reciclare? Păi, eu cel puțin am vrut să socializez mai mult cu oamenii, să vorbesc mai mult cu ei și să fie și ceva în care să vorbesc mai mult cu oamenii și să îi îndemn să facă și ei lucruri bune. She was really into socializing with people and to give them advices, talk with them regarding recycling. Într-adevăr, este un mare plus al vostru ca echipă că ați promovat proiectul și activitățile pe care le faceți voi. Aș vrea să ne povestești în câteva cuvinte un moment plăcut din activitățile voastre și un moment neplăcut. Pe scurt, așa, câteva idei. If she can tell us a really good moment that she experienced during the project and a harsh one. Unul bun pe care l-am avut a fost când am însemnat acele postere și când le-am lipit și când se uitau unii oameni la acele postere și mă simțeam fericită pentru că se uitau la munca mea cum ar veni. The happiest moment for her was when they gathered into the park to with everyone to draw and everyone was looking at them and they were able to display to the others their work. Și ce mai dificil? Ceva mai dificil? Păi am avut când a trebuit să facem portofoliul, pentru că eu sunt moleacă mai mică și mi-a fost destul de greu să pun în practică ceea ce am făcut. Și cam acesta a fost momentul care a fost mai greu. The hardest thing for her was when they had to choose the portfolio because of her age. Colegii tăi unde sunt? Sunt și ei cu tine aici? Nu, n-au putut să vină. Okay. The colleagues couldn't join. We have also the question from small environmentalists in the chat. So yeah. But as far as I understood, there was already an answer for this question. Yeah, what was the hardest activity that they had and why? Cea mai grea activitate pe care ați avut-o și de ce, dacă mai este cumva altceva? Păi nu prea mai este altceva în afară de ceea ce am spus, dar au mai fost niște momente la care ne-am complicat o leacă, dar am reușit să le rezolvăm. There were some complicated moments, but they were able to get over it.
All right, all right. Good job, Mariuka. Some other questions? Thank you, Min. Cum ați aflat de competiție și ce v-a determinat să vă înscrieți în ea? How did you find out about the competition and what was your motivation to join? Păi am învățat-o, am auzit-o prima oară de la orele online pe care le făceam atunci cu voluntarii și pe noi ne-a interesat foarte mult protecția mediului și de asta am intrat în proiect pentru a avea un mediu mai curat și pentru a ajuta mediul, pentru că este locul în care trăim și este important pentru noi, pentru animale și pentru plante. First time they've heard about the project and the activities through their online classes that they've had with the other volunteers. And they've chosen this project because to them it seems like it's the most important one because it concerns the environment, why it's important to protect it in order to have an inhabitable planet for people, for animals. All right, thank you. So, dear judges, do you need time to discuss? Okay. So I open the room, and for us who are staying here, I again open the screen. Where is it? Sorry, here. And you can also share your feedback and ideas about this project. So here is a place where you can leave your so here is another question from small environmentalists for Trash Busters. So I think you can also answer these questions while we are waiting for the judges. I have a question. Dacă ai face proiectul de la început, ai schimba ceva sau l-ai face exact la fel? Nu a schimbat ceva, pentru că mi-a plăcut cum a ieșit. Doar că aș fi o leacă mai organizată, pentru că a fost o leacă cam dezastruos acest proiect, pentru că All right. Thank you for your questions, environmentalists. Thank you for your answer, Trash Busters. So, and now we welcome our judges with their feedback. Da, doamna. Zi tu acum. Cristina, scuze. Te rog.
Am discutat cu Min și cu Ionuț în cameră și îi felicităm, au fost super. Plusul lor e faptul că au avut foarte multe postere pe care și-au promovat activitatea. Minusul este lipsa celorlalți colegi alături de ea. Dar ea a fost foarte bine organizată, foarte dezvoltată, felicitări, super, super. Și mi-a plăcut asta pentru noi români, zice mereu o leacă, că e moldoveancă de-a noastră. Nu știu dacă poți traduce, Ionuț. Yeah, big plus for all the posters that they have made and that they've put all over the town. The only minus is the fact that it was just her, and the other members of the team were not here. Yeah, actually, I totally agree with Christina that even Maria, you presented perfectly. Your answers, every answers, your motivation, it was perfect. Especially you point out the very different things of your projects. But the message that we want to give you is that even one person, one excellent individual is good, but the better thing is that the whole team work like present together and like really show the spirit of teamwork. So it's the message that we want to give you. But individually, you present perfectly. Felicitări pentru că te-ai descurcat atât de bine în a prezenta singur întregul proiect, chiar dacă ceilalți membri nu au fost aici. Și ăsta ar fi în continuare singurul minus, că ai fost singură fără ceilalți. Și individual te-ai descurcat foarte bine. Thank you. Masha, you are muting yourself. Yeah, I know. Yeah. So thank you so much, guys, for all the amazing presentations that we had. And yeah, the last thing that I wanted to ask you is to give your feedback for all the things that happened today, like for all the presentations, for all the questions, answers, things that you noticed, maybe something that you liked. So we just welcome you to write down your feedback here in Menti. So what do you remember? What do you like in today's meeting? So you can join this presentation from here, for example, or you can open the link from chat. Masha, can I have a small question? Yeah, sure. Denisa, Denisa, are you of which project? Curierii Educației. They present on Friday. But you just want to join today, right? Yes, I want to know what every team did because it's very interesting that. Great. Okay. Yeah. Applause for you. Thank you. Yeah, we also have, I saw some participants from other teams. So yeah. Okay, thanks for translation. It was an amazing start, interesting questions, good initiative. Mulțumesc, Ionuț, mulțumesc tuturor. A fost super, o seară super. Thanks a lot to everyone. It was a great night. Thank you. Mulțumim și noi frumos că ne-ați ascultat. Mulțumim și mulțumim pentru traducere.
Thanks a lot for listening to us through the whole meeting, and thanks a lot for the translation. You're welcome. All right, thank you. It's really, I'm so glad to see that you liked it, that there were a lot of really bright projects and interesting discussions. So thank you so much. And just before we finish today's first day of the conference, I wanted to remind you that we also have our public award. And for it, you need to prepare posters and descriptions of your projects. And after you prepare it, before 10th of June, you need to send it to our email where you sent your portfolios. And on Friday, we will start the public award voting. And on the 15th of June, we will already know the names of the winners of every category, of every like 4 prize places. So yeah, just don't forget to prepare for public award. And thank you so much. And we will be really glad to see all of you tomorrow for our next day of the conference. Thank you, guys. Thank you too. Thank you. Thank you. Seară liniștită tuturor. La revedere. Ne-a părut bine. Goodbye. O seară bună și nouă, ne-a părut bine. Goodbye. În continuare. Thank you. La revedere. La revedere.